Hai! Hai băieții! Hai copiii mei! Băi, ia vreau să vă aud tare! Băi, v-a plăcut cu tataie? Da! Wow! Bravo! Mulțumesc! Vino ca să vă fac o magie! Vino ca! Ia să vedeți acum! Da? Stați așa! Toți trei! Stai, toți trei facem magia! Ia uite-o! Wow! S-a deschis singură! Și la venire și la plecare! Sănătate! Gata! Hai, Sesam, deschide-te! Ai văzut ca la Aladin! Haideți! Hai! Gata, tot la zăpadă trageți! Dă pizza aia că o faci praf și nu mai ajunge la mama aia cum trebuie. Băi, hai să pup și-o băieții. Hai! Eric! Hai! Hai ca să mergem acasă. Hai cu bulgările ăla. Ia! Oh! Hai, te iubesc. Eric, te iubesc. Te iubesc, mă. Te iubesc. Mulțumesc. Aoleu, hai, dai și tu și gata. Oh! Prima bulgăreană și pe anul ăsta. Hopa, ca și prima dată când am ieșit cu puii mei la restaurant. La cofetării, la patiserie am mai fost, dar la restaurant niciodată am fost și noi ca băieți. Mua!